Ion, scris de Liviu Rebreanu. Volumul 2. Glasul iubirii. Capitolul 13. Sfârșitul. Ion se prăbuși sub lovitura a doua care îi crăpase țeasta. Lovitura următoare n-o mai simți, precum nu simțise durere nici la cea dintâi. Venise de-a dreptul de la cârciumă, amețit însă mai mult de fericire decât de rachiu, deși băuse atâta de speriase pe vădana lui Avrum. Venind, fluiera vesel ca pe vremea când era holtei și se ducea la fete, înainte de a fi avut vreun gând de însurătoare. Dar sufletul îi era așa de plin de bucurie că se stăpânea să nu sară să îmbrățișeze gardurile pe lângă care trecea și câinii care îl lătrau aici-colo. Strecurându-se în ograda Floricăi, trase o înjurătură înnăbușită, fiindcă poarta scârțiase puțin și era frică să nu se trezească Savista. De altfel se hotărâse ca, dacă Oloaga s-ar deștepta și ar crâcni, s o cotonogească fără multă vorbă. Lăsă poarta deschisă în adins ca să nu mai scârție când va pleca. Toate le potrivise cu mare grijă. Numai la George nu se gândise deloc, parcă nici n-ar fi fost pe lume. Când se deschise ușa tinzii cu zgomot, i se încuibă în minte să facă tot din pricina Savistei. După pași cunoscu însă că nu e Florica. Avu o străfulgerare de gelozie. O fi îmbrățișat altul pe femeia inimii lui, dar la George nu se gândea. Nu apucă să scrâșnească din dinți când auzi glasul lui George. Iar glasul acesta îl ului atât de mult că îi se moleși toată ființa, de parcă nici mâna nu și-ar mai fi putut-o mișca. În creier, totuși, îi rămase uitat acel s pe care simțea nevoia să-l rostească prostește, fără voia lui. În aceeași clipă își dădu seama deodată că i-a sosit ceasul. Mintea îi se lumină, deși gura îi boscorodea într-una, tot mai domol și mai nesigur. Aștepta loviturile, îngrijorat doar cu ce o să-l trăznească. Auzi foarte lămurit, vâjâind în aer ceva, simți o izbitură ascuțită în brațul drept, dar fără durere și urmată doar de o fierbințeală ciudată, care parcă îi topea creierii, încât începu să-și amintească repede, ca într-o aiurare, cum se ducea la liceu în Armadia, cum a fugit de la școală ca să umble cu vitele pe câmp și să țină coarnele plugului, apoi dragostea lui dintâi cu fata dascălului Simion Butunoiu, măritată acum cu unul din Săscuța, apoi dragostea lui să aibă pământ mult, și Ana, și copilul, și Florica, și Titu cu toată familia Herdelea și cu cântecele cele frumoase, seara în pridvor, și îi părea rău că toate au fost degeaba și că pământurile lui au să rămâie ale nimănui. Vâjâi iar ca o vijelie îngrozitoare într-un pustiu fără margini și înțelese că iar îl lovește. Apoi deodată, ca și cum sufli în lumânare, se făcu întuneric de plin. Pe urmă se trezi ca dintr-un somn greu. Habar n-avea cât stătuse în nesimțire și nici ce se întâmplase. Numai când își auzi propriile-i gemete, își aduse aminte. Era ud Loarcă. Se simțea parcă ar zăcea într-o baltă murdară. O fi sângele meu, se gândi dânsul. Vru să pipăie, dar nu-și putu clinti mâna dreaptă. De-abia deschise ochii obosiți. Ploua mărunt. Picurii îi cădeau pe obraj și îl înțepau, căci carnea lui ardea. Văzduhul era cenușiu, ca și când se apropie zorile, dar cerul era înăbușit de nouri și ploaia cernea mereu, măruntă, rece, unsuroasă. Dureri cumplite îi țâșneau de pretutindeni și îi clocoteau în cap amețitor. Chiar gemetele îi împlântau cuțite în piept. Se gândea însă numai la băltoaca în care se bălăcea, care îl scârbea și din care voia să scape cu orice preț. Mor ca un câine. Îi trecu apoi deodată prin mintea aprinsă de desperare. Și îndată începu să se târască din răsputeri, sprijinindu-se pe mâna stângă, în ciuda suferințelor îngrozitoare ce îi sfâșiau trupul. Gemea cu gura încleștată și se târa mereu, mereu. Poate un sfert de ceas să fi ținut sforțarea crâncenă care îl duse până sub nucul bătrân de lângă gardul dinspre uliță.
Mai avea vreo 2 pași ca să ajungă la poartă. Sub nuc însă îi se întunecă iarăși tot. Doar gemetele înăbușite se mai zvârcoleau în corpul crâmpoțit. Apoi ploaia stătu. Din pomi și de pe streșini picura din ce în ce mai rar. Nourii se împrăștiau. Cerul albăstrea proaspăt, spălat. O vacă mugi undeva prelung, puternic, încât câinii deșteptați din ațipeală porniră deodată în tot satul să latre speriați. Cucuriguri vioaie își răspundeau cu înverșunare. Oamenii ieșeau prin ogrăzi, frecându-și somnul din ochi sau întinzându-și oasele. Pe ulița cea mare începeau a urui carele pornite la câmp. Paraschiva răposatului Dumitru Moarcăș trecu cea dintâi pe dinaintea casei lui George, desculță, zgribulită, leopăind grăbită prin noroi moale și rece, strângându-și năframa la gât și pe gură. Un horcăit greu o opri, ca trăsnită. Se închină de spaimă, dar totuși se apropie de gard și, printre nuiele, văzu pe Ion plin de sânge. Începu să țipe, parcă ar fi călcat-o tâlharii. "Săriți! Tu-l-ai! Săriți!" Florica ieși îndată în ușă, în cămașă, nepieptănată. Așa veghease toată noaptea, pe laviță, ascultând gemetele înfiorătoare din ogradă, așteptându-și parcă rândul în fiece minut, cu ochii țintă la George care, pe urmă, se așezase pe dunga patului, sufla aspru, tresărea uneori și poate că făurea ceva în mintea lui înfierbântată. Era albă la față ca varul stins și picioarele îi tremurau și de-abia o țineau. Văzu băltoaca de sânge lângă grădiniță, aproape de prispă, apoi dâra roșiatică, spălăcită, ce se întindea până sub nuc, unde Ion zăcea ca o grămadă de carne. Lumea se învârtea cu ea, dar n-avea putere să stoarcă niciun glas și nicio lacrimă. Rămase pe prispă, ca o stafie surprinsă de lumina zilei. Ograda se umplu repede cu oameni care se minunau, strigau, se închinau, înjurau, pe când printre picioarele lor copiii cu părul ciufulit se îmbulzeau curioși, cercetând sângele ca niște copoi nestruniți. În curând sosi și primarul Florea Tancu, sfătos că se găsește în treabă oficială, răgni să se dea la o parte toată lumea, se uită la mort cu gravitate, fără să-și facă cruce ca ceilalți oameni, și declară solemn că nimeni n-are voie să se apropie până ce nu vine notarul. Porunci apoi strajei Cosma Ciocănaș să ia un cal din grajdul lui George și să plece în goană spre Jidovița. Vremea trecea. Cerul se limpezi de tot și soarele începu să zbicească umezeala. Fiindcă muștele bâzâiau tot mai obraznice, primarul ceru o velință să acopere cadavrul. Florica aduse un cerceaf nou și alb ca floarea. Atunci ieși afară și George, slăbit la față, cu ochii rătăciți în fundul capului. Zărindu-l, lumea care până aci se interesase numai de mort, se gândi și la ucigaș. Florea Tancu întrebă simplu: "Tu l-ai omorât?" Și George nu răspunse, dar plecă fruntea în pământ. Glanetașul veni mai târziu, alergând, împreună cu Zenobia, care bocea și afurisea de răsuna tot satul. Spre prânz, în sfârșit, sosi notarul Stosel cu judecătorul cel nou din Armadia, cu medicul circumscripției și cu 2 jandarmi. Paraschiva spuse judecătorului cum a auzit pe Ion horcăind, dar doctorul care se uitase la cadavru râse ironic zicând: "Palavre, muiere! După asemenea lovitură, nenorocitul n-a mai horcăit decât cel mult în fața lui Dumnezeu, când i-a citit sentința prin care i-a hotărât locașul în rai sau în iad, după cum s-a purtat aici pe pământ." Medicul, între 2 vârste, ovrei, vorbind românește ca un român, avea slăbiciunea glumelor și calambururilor chiar în momentele neprielnice. Deoarece Paraschiva se jura pe toți sfinții din calendar că a auzit horcăitul, doctorul se grăbi să reconstituie crima științificește. Mortul a fost târât de cineva, probabil de ucigașul însuși, de la prispă până aproape de poartă, spre a induce în eroare justiția. Judecătorul îi întrerupse explicațiile, adresându-se primarului: "Se știe cine l-a omorât?"
Eu l-am omorât, păși George hotărât în fața judecătorului. Cum l-ai omorât? Cu sapa. Și de ce? Pentru că venise la nevastă mea și... Destul, îl opri judecătorul, adăugând către jandarmi. Ești arestat. Între timp, doctorul își scoase haina, își sumese mânecile cămășii, iar acum se apucă să facă repede autopsia cadavrului. Jandarmii goliseră o grada de lume. Numai George rămăsese să privească cum taie medicul carnea moartă și Florica, lângă prispă, înlemnită. Tăind și forfecând, doctorul Guraliv arăta rănile și explica judecătorului care fuma țigară după țigară spre a-și alunga greața. Uite asta, domnule judecător. Asta a fost cea mai grea. L-a pocnit în creștetul capului, dar osul a fost destul de rezistent că doar a pleznit. Mare minune! Rar caz. Sau poate lovitura n-a fost prea de tot puternică. Oricum, e o minune să dai cuiva în cap cu sapa și țeasta să nu se spargă. Așa ceva numai printre țărani se găsește. În schimb, 4 coaste rupte complet. Lovitură mortală și asta, firește. Poftim cum i-a deschis coșul, mai să-ți încapă degetele în rană. Și ce lungă! 10, 13 centimetri. Ehei, sapa. Da, e zdrobit și brațul, dar nu prea rău. Asta n-ar fi avut importanță. Se vindeca. Cel mult brațul rămânea cu beteșug. Desigur însă că a fost ultima lovitură, când ucigașul a mai pierdut din furie. Apoi, isprăvind și spălându-se pe mâini, declară hotărât. A fost un om ca oțelul. Putea să trăiască 100 de ani. Judecătorul porunci jandarmilor să pornească cu George. Florica acum se dezmetici și strânse repede merinde într-o traistă pe care bărbatul o luă încet, întunecat, cu inima chinuită. Apoi ridică ochii întristați spre dânsa și îi întâlni ochii mari albaștri privindu-l drept, cu o imputare și o milă care nu știa dacă sunt pentru el sau pentru celălalt. A avut un început de mișcare ca și când ar fi vrut să o îmbrățișeze sau barem să-i întindă mâna, dar se opri, rușinat să-și deschidă sufletul în fața atâtor oameni ce îi pândeau toate gesturile. Privirea îi se mohorâ iar și zise poruncitor. Vezi, Florică, ia seama, că eu cine știe când mă întoarce. Femeia îi răspunse dând din cap cu resemnare. Vegherea și emoțiile îi șterseră bujorii din obraj și îi desenaseră cearcă nevinete sub ochi. Așa însă părea mai frumoasă, încât George, tulburat, se întoarse brusc spre poartă, urmat de jandarmii tăcuți. Savista, care toată vremea stătuse pitulată pe prispă ca o găină speriată, izbucni într-un scâncet prelung. Bade, George! Bade! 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 George ajunse în mijlocul uliței. Întoarse capul, dar ochii lui mângâiară pe Florica. Apoi porni cu pași rari și dispăru. Credința mea este că, dacă n-ar exista femeia, n-ar mai fi nevoie de justiție criminală, zise judecătorul pe ungurește medicului și notarului, privind cu mare atenție la Florica. Femeia este începutul tuturor păcatelor. Și chiar sfârșitul, adăugă doctorul râzând, încredințat că a făcut un spirit. Notarul Stossel, ca mai mititel, se grăbi să zâmbească, spre a fi pe placul tuturor și apoi întrebă respectuos. Dacă doriți, putem face actele la primărie, unde-i mai comod și mai curat. Propunerea fu primită și se suiră cu toții în trăsura ce aștepta în uliță. Atunci primarul Florea Tancu se apropie cu pălăria în mână și întrebă ce să facă cu mortul. Să-l îngropați, strigă medicul. Ce întrebare caragioasă! Ei, haidem, dă-i drumul, că mă așteaptă clienții acasă. Mortul era acoperit cu cerceaful însângerat. Un roi de muște zburtăcea prin prejur. Zenobia năvăli acum și începu să-l bocească hohotind, iar după ce se sătură de plâns, blestemă pe George cu tot neamul lui, pe Florica, pe doctor și mai ales pe judecătorul care n-a pus jandarmii să taie în bucățele pe ucigașul bătrâneților ei.
Blestemele îi le curmă numai sosirea glanetașului cu carul în care fu ridicat cadavrul. Bătrânul, cu capul gol, o luă înainte, boii cu carul mortuar după el și apoi Zenobia, înconjurată de mulțime de femei care lăcrimau înăbușit. Florica, în mijlocul ogrăzii, se uita după car, cu ochii mari încremeniți. Nu mai putea. Durerea o sugruma. Lacrimile îi se porniră singure și roaie, arzându-i obrajii ca hârtia. În pripas nu se pomenise o omucidere de când se ținea minte. Acum oamenii fierbeau și se cruceau. Vestea a alergat de grabă în Jidovița, în Armadia, în toate împrejurimile. Și toată lumea compătimea și lăuda pe Ion că a fost așa și așa de bun și de harnic. Totuși nici pe George nu-l ocăra nimeni și îi doreau să scape mai ușor din pacostea ce-a dat peste dânsul. Numai Vasile Baciu spunea pe aici, pe colo: Dumnezeu nu bate cu bâta. Iaca, mi-a furat pământurile și acum l-a săturat Dumnezeu de pământ. Toma Bulbuc, tatăl lui George, sosi acasă abia seara cu carele de lemne. A aflat pe drum nenorocirea și avea remușcări că nu s-a întors și el când a văzut că se întoarce feciorul. Descusu pe Florica și pe Savista, iar a doua zi, în zori, fu în Armadia. Nu îi se dădu voie să vorbească cu George și nici măcar să-l vadă. Un paznic de la temniță însă îi spuse că, foarte curând, va fi transportat la Bistrița, închisoarea tribunalului, deoarece vina lui merge la curtea cu jurați. Atunci Toma se repezi la Herdelea să-i ceară sfaturi. Familiei învățătorului îi adusese zvonul încă de ieri o femeie din pripas și Ghighi plânsese toată seara pe bietul Ion, dar erau dornici de amănunte și Toma Bulbuc trebuie să le povestească mai întâi tot ce știa. Herdelea îl sfătui apoi să ia pe Grofșoru, care-i cel mai strașnic avocat din lume. Se duseră împreună la Grofșoru, căruia Toma îi făgădui toată averea lui, numai să-i scape băiatul din belea. Bine ar fi să ți-l scap cu 2-3 ani, moșule, răspunse avocatul. În orice caz eu voi face ce-mi stă în putință. Preotul Belciug văzu o milostivire cerească în întâmplarea aceasta sângeroasă. Îi părea rău de Ion, dar în aceeași vreme se bucura că biserica va câștiga prin moartea lui. Se felicita pentru norocoasa idee ce i-a fost inspirată de Dumnezeu de a asigura pe seama Sfântului Locaș o avere atât de frumoasă. Hotărâ să facă o înmormântare deosebit de solemnă omului care a lăsat de bunăvoie bisericii tot ce a stăpânit în Valea Plângerilor. Dădu voie ca groapa lui Ion să fie săpată chiar în curtea noii biserici și făgădui să-i ridice, pe socoteala sa, o piatră de mormânt spre a eterniza creștineasca danie a celui răposat întru Domnul. La înmormântare se strânse mai tot satul. Soții Herdelea cu domnișoara Ghighi veniră în adins să însoțească la groapă pe Ion, care, deși le făcuse buclucul cu jalba lui, a fost om săritor și de ispravă. De altfel, prilejul era bun să încerce și o învoială cu pămătuful în privința locului căsuței lor. Belciug sluji cum știa el mai frumos și mai mișcător, dar mai ales printr-o cuvântare funebră înduioșă și inimile cele mai împietrite. Mulți oameni își ziceau că Ion și-a simțit moartea de când și-a dăruit bisericii averea. Preotul îl dădu drept pildă tuturor bunilor creștini. Biserica este leagănul nostru, unde ne întoarcem când ne-a obosit viața, unde veșnic găsim mângâiere și înălțare, este scutul neamului nostru credincios și asuprit. Cine dăruiește bisericii, dăruiește poporului și cine dăruiește poporului, preaslăvește pe Dumnezeu. Câtă vreme biserica noastră va fi mare și statornică, toate vijeliile și urgiile lumii le vom înfrunta cu tărie. Niciun ochi nu rămase însă uscat atunci când, prin gura preotului, Ion își luă rămas bun de la părinți, de la toți prietenii și cunoscuții. Iar când în sfârșit pomeni pe George care i-a curmat viața pământească și îi zise: "Te iert căci n-ai știut ce faci", tot norodul îi zbucni într-un hoho de plâns și Zenobia, năucită de jale,
se izbi cu capul de dunga coșciugului, încât de-abia o potoliră cei din prejur. Pe urmă, Ion fu coborât în pământul care i-a fost prea drag și oamenii au venit pe rând să-i arunce câte o mână de lut umed care răbufnea greu și trist pe scândurile odihnei de veci. Glanetașul făcu pomeni bogate la care familia Herdelea, mai populară, trebuie să ia parte și chiar să guste din toate mâncările de sufletul lui Ion. Preotul Belciug, bolnăvicios ca totdeauna, a venit doar spre a cinsti amintirea mândrului creștin răposat, dar n-a luat în gură nici măcar o picătură de rachiu îndulcit cu secăre. După pomeni, Belciug pofti acasă la dânsul pe Herdelea, împreună cu stimata doamnă și drăgălașa domnișoară, să se mai odihnească puțin înainte de a pleca în Armadia, care, oricum, e o plimbare zdravănă pentru niște dame delicate. Firește că familia primi invitația cu plăcere, doar doamna Herdelea, fiindcă nu uita așa de lesne uneltirile oamenilor răi, cam strângea din buze și răspundea cu monosilabe preotului, care își înflorea cuvintele cu zâmbete bucuroase, parcă niciun nour n-ar fi întunecat vreodată prietenia dintre fruntașii pripasului. Astfel îi veni ușor învățătorului să aducă vorba de locul cu pricina, iar răspunsul lui Belciug însenină deodată chiar și pe dăscăliță. "Negreșit, frate Zaharie," zise popa frecându-și mâinile. "Cum să nu ne iubim noi, românii, unul pe altul? Nu-i destul că ne mănâncă inspectorii afurisiți, să ne mai ciorovăim și noi pentru nimicuri? Facem, Zaharie, cum nu? Să știi că joia viitoare, când vin prin Armadia, trec pe la tine și mergem împreună să facem actele cum se cuvine între frați." Când vorbeau însă mai în tihnă, se pomeniră cu Vasile Baciu, ciupit bine de la pomeni, reclamând preotului pământurile lui Ion, care îi se cuvin lui acum după orice dreptate omenească. Belciug se supără. "Ba să-ți fie rușine, măi omule, să mai umbli după avere, când văd că ai ajuns de râsul satului cu bețiile. Omul mai bea câteodată, nu zic, dar nu ca porcul, cum faci tu. Folosința pământurilor, pe care ți le-a lăsat răposatul, fie iertat, am să ți-o las și eu, dacă oi fi om de treabă. Dar dacă n-ai să o slăbești cu cârciuma, apoi să știi că eu te scot și din casă, Vasile. Așa că ori te faci om de omenie, ori de unde nu." Vasile Baciu vru să-l întrerupă, ceea ce însă pe Belciug îl înfurie atât de rău că îl luă de mână și îl scoase afară. Hait, aici mie nu-mi trebuie bețivi nerușinați. La cârciumă să fii obraznic, beciznicule." Familia Herdelea îi împărtășea indignarea. "Ăsta-i cel mai ticălos din tot satul," zise doamna Herdelea, cea mai revoltată de îndrăzneala țăranului. Câteva zile pe urmă, în casa Herdelea, numai de Ion și de Belciug se vorbea. Doamna Herdelea se înduioșa mai ales amintindu-și cu câtă sfințenie o asculta bietul Ion când cânta ea seara în pridvor, iar învățătorul nu mai era supărat de amărăciunea ce a pricinuit-o cu jalba răposatul, ba chiar spuse: "Cine știe, poate că ne-a fost spre bine, că de când ne-am mutat în Armadia, parcă toate ne ies în plin." Belciug devenise omul cel mai de treabă din lume. Dăscălița găsea că, orice s-ar zice, e un preot fără pereche, care nu umblă după blestemății, deși e încă destul de tânăr și văduv de atâția ani, și că pripăsenii nici nu merită asemenea popă, căci sunt criminali care se ucid unii pe alții ca sălbaticii. Iar când odată Ghighi, vorbind de dânsul, scăpă fără să vrea, porecla Pămătuful, care avusese atâta căutare până atunci, doamna Herdelea o dojeni că nu-i frumos să o cărască o fată cu minte pe un slujitor vrednic al lui Dumnezeu. În același timp, Herdelea aștepta vești de la Titu, care trebuia să fi sosit în România. Citise în Gazeta Transilvaniei, la Grofșoru, darea de seamă despre strălucitele serbări de la Sibiu și inima-i sărise din loc de bucurie, văzând printre reprezentanții presei și pe Titu Herdelea, tribuna Bistriței. Umblă cu ziarul în buzunar 2 zile și l-arătă tuturor prietenilor,
după ce avusese grija să sublinieze cu creion roșu numele fiului său. Totuși, fiindcă nu primise încă nicio știre de la el, îi era frică să nu fi pățit ceva la trecerea graniței. Doar l-o oferi Dumnezeu de asemenea pacoste, zise dăscălița când află îngrijorarea soțului ei. Și apoi e dânsul isteț de ajuns. O, Titu e un băiat rar. De-ar fi și alții ca el, murmură Ghighi oftând visătoare. De altfel Ghighi, de o vreme încoace, era într-o stare sufletească ciudată. Aici îi venea să plângă, aici să râdă, fără niciun motiv aparent. Și deoarece mai târziu observă că mâhnirile ei sunt în strânsă legătură cu zilele când nu venea Zăgreanu să se consulte cu Herdelea asupra unor foarte însemnate și interminabile chestiuni pedagogice, fata se rușină că s-a îndrăgostit prea mult și începu să declare părinților ei tot mai deseori că nu-l poate suferi. Declarațiile acestea apoi fură punctul de plecare al unor controverse zgomotoase, mult asemănătoare celor ce au zguduit casa Herdelea în pripas pe timpul apariției lui George Pinte. Atâta doar că nici învățătorul și nici mai ales doamna Herdelea nu luau pe Ghighi în serios ca odinioară pe Laura. Deprecierea aceasta o enerva pe Ghighi și mai rău și o întărâta împotriva lui Zăgreanu, încât curând spuse că mai degrabă s-ar mărita cu un măturător de stradă decât cu dânsul. Degeaba îi reamintea Herdelea norocul Laurei, dar unde scrie că și ea are să nimerească negreșit ca soră sa? Cine poate să știe ce fel de caracter are Zăgreanu? Sub masca lui de băiat model se poate prea bine să se ascundă un ipocrit, sau un bețiv, sau alt stricat. S-au mai văzut destule cazuri. Și barem de-ar fi din vreo familie de seamă, dar tatăl lui e un simplu cărăuș. Nu-s eu de nasul lui, striga Ghighi cu mândrie. Și apoi stați să vedem întâi când va fi numit undeva și pozna asta de Zăgreanu. Până atunci are să curgă apă multă pe Someș. Singur argumentul cu numirea lui li se părea bătrânilor cumpănitor. Herdelea se mira că nu mai vine niciun răspuns la cererea lui de pensie și era chiar frică să nu se fi răzgândit inspectorul. De când se obișnuise cu gândul că e pensionar, era nerăbdător să-și aibă patalamaua la mână. Începutul anului școlar bătea la ușă și, dacă nu se rezolvă repede pensionarea lui, înseamnă că iar să bată drumurile în fiecare zi până în pripas, în loc să-și vadă de slujba ce o avea la Grofșoru și să-și încaseze în tihnă, lunar, pensioara cuvenită. Mereu întreba pe Zăgreanu ce mai știe, dar tânărul, mai îngrijorat, nu știa decât ceea ce-i făgăduise inspectorul, că locul din pripas e al lui. Deocamdată însă, fiindcă se apropia joia când Belciug avea să vie să sfârșească cu locul casei, soții Herdelea se sfătuiră și se învoiră să întabuleze averea lor din pripas pe numele Ghighiței, pentru orice eventualitate. Nu-i amenința niciun sechestru sau vreo altă nenorocire, dar e bine ca fata să aibă o leacă de zestre, nu ca sărmana Laura. Ei înșiși vor trăi cu ce au, iar dacă Herdelea nu va mai putea munci la Grofșoru, nu-i nimic. Se vor ajunge și din pensioară, că lor nu le mai trebuie nici fumuri, nici măriri, ci doar cât să bage în gură și să-și ție zilele bătrâne. Preotul Belciug trase cu brișca chiar la dânsii. Era obosit de alergăturile pentru biserica cea nouă, dar totuși bucuria îi lucea în ochi că în sfârșit ținta vieții lui e înfăptuită. Povesti cu însuflețire ce pregătire a făcut pentru sfințirea care va avea loc duminică, cum a invitat pe episcopul din Gherla și cum episcopul a răspuns că va veni negreșit, cu mare siguranță că toți preoții din județ vor fi de față, împreună cu toată inteligența română din Armadia și împrejurimi, că va fi și o petrecere cu dans unde, desigur, domnișoara Ghighi va avea rolul principal și că, în sfârșit, pripasul va deveni în ziua aceea un adevărat centru românesc de nădejdi frumoase.
În privința locului care îl interesa pe Herdelea, preotul venise înarmat cu tot ce trebuia spre a se putea face repede toate formele. Plecară împreună la judecătorie, pe la notarul public, pe la cărțile funduare. Până la amiază îi sprăviră tot, ba avură vreme să treacă și la grofșorul, care se însărcină, gratuit, să transcrie grabnic averea răposatului Ion Glanetașu pe numele Bisericii Române din Pripas. În aceeași seară și cu învoirea dăscăliței, Herdelea făcu o înștiințare episcopiei cum că își retrage plângerea împotriva preotului Belciug, declarând că eminentul părinte sufletesc al Pripasului, numai dintr-o scăpare din vedere, iar nu din rea voință, n-a venit cu crucea la bobotează. Chiar a doua zi sosi apoi și comunicarea inspectorului că ministrul a binevoit să-i încuviințeze trecerea la pensie, mulțumindu-i pentru serviciile aduse statului. Herdelea tremură citind adresa și se îngânfă de mulțumirile ministrului. Firește că, până seara, toată armadia află regretele guvernului de a fi pierdut un învățător atât de harnic ca Herdelea și toată lumea se minună de asemenea distincție rară. La berăria Grivița, unde intră să bea o bere, Herdelea întâlni pe Zăgreanu, care tocmai primise și el numire. "Bravo, urmașule!" strigă Herdelea arătându-i adresa inspectorului. "Și-ți doresc să capezi și dumneata, peste 30 de ani, o hârțoagă ca asta, colea." În cinstea acestor vești, Herdelea ciocni câteva pahare cu Zăgreanu, sperând în sinea lui că tânărul, având numirea în buzunar, va deschide vorba despre Ghighi. Zăgreanu însă se posomorâ de tot, suspină foarte des și nici măcar nu se uită în ochii lui Herdelea. "Mi se pare mie că Zăgreanu vostru e cam hoțoman," zise Herdelea acasă, povestind muțenia tânărului. "Ei, acum vedeți că am avut dreptate," strigă Ghighi, căutând să pară triumfătoare, deși inima îi tremura ca varga. Înainte de prânz, pe când Ghighi își potrivea rochia de bal în care voia să meargă a doua zi la sfințirea bisericii din Pripas, veni Zăgreanu, mai gătit ca de obicei și mai grav. "Vrea să-mi ceară mâna?" se gândi Ghighi, speriată de rușine și neîndrăznind să sufle un cuvânt. Zăgreanu întrebă pe doamna Herdelea dacă nu-i cumva acasă domnul colega și, aflând ceea ce știa, se uită la Ghighi, roșii, vru să plece îndată și în sfârșit îi sărută mâna și îi zise: "Domnișoară, cred că veniți la sfințire în Pripas?" "Da, tocmai mă pregătesc să..." murmură fata. Atunci la revedere în Pripas," bâlbâi Zăgreanu zăpăcit, ieșind repede fără a-și lua rămas bun de la doamna Herdelea. "Ori e viclean, ori e fricos," își zise dăscălița, clătinând din cap, fără însă a se supăra cum s-ar fi supărat altădată. "Barem de-ar da Dumnezeu să fie bine." Îndată după masă, Ghighi colindă toate prăvăliile ca să găsească niște pânglicuțe, fără de care rochia ei n-ar fi avut niciun farmec. Voia să fie mâine cea mai drăguță din toate fetele, mai ales că își zicea în gând melancolică: "Poate că e ultima mea petrecere de fată." Trecând pe la poștă, auzi o bătaie în geam. Era Bălan, care îi făcea semn să intre. "Scrisori, și una chiar de la București," zise Bălan cu zâmbetul lui blajin pe o față rotundă și umedă de sudoare. "Adineauri au sosit. Tocmai mă gândeam cum să vi le trimit mai repede, că știu cât trebuie să o așteptați." "Poftim, domnișoară, și iartă-mă că te-am oprit din drum." "De la Titu?" strigă Ghighi, apucând scrisorile și repezindu-se afară, zăpăcită. Uită pânglicuțele și nu se opri până acasă, frământată de bucurie, învârtind în mâini scrisoarea de la Titu și totuși nedesfăcând-o. "Titu, scrisoare!" țipă dânsa aprinsă. "Bravo! Bine că a dat Dumnezeu!" "Mi s-a luat o piatră de pe suflet," zise Herdelea, punându-și ochelarii ca totdeauna când citea ceva deosebit. "Ei, ia să vedem ce spune bucureșteanul nostru." Citi: "Iubiții mei, sunt numai de 2 săptămâni în România și parcă aș fi de când lumea. O viață nouă s-a deschis în fața mea.
O fi mai bună, o fi mai rea, cine ar putea spune? Deocamdată mă simt uluit și atât de mic că veșnic mi-e frică să nu fiu strivit de vârtejul ce mă înconjoară. Mulțumita Ievea sunt numai când mă întorc cu gândul acasă, între dumneavoastră care-mi sunteți cei mai dragi în lumea asta mare și străină. Săracul, șopti doamna Herdelea, căci ușor n-a fost de trecut în țară, fără pașaport, și dacă nu era Virgil Pintea, nu știu zău cum aș fi ajuns la București. Nu vă puteți închipui ce om de treabă e Virgil, drăguț, săritor, energic, o adevărată comoară. Laura poate fi mândră cu asemenea cumnat. Mi se pare că scrisoarea cealaltă e tocmai de la Laura, zise Ghighi. Lasă că o vedem pe urmă și tăceți acum, făcu Herdelea. Virgil a fost salvarea mea. Eu, când am văzut câte greutăți și primejdii sunt de biruit, era să renunț de a mai încerca. De altfel îndrăgisem Sibiul și mă gândeam să mă opresc acolo. Virgil însă nici n-a vrut să audă de una ca asta. Cum să te împotmolești la jumătatea drumului? Ne-am dus împreună la polițaiul orașului, care a refuzat categoric. Același răspuns l-am primit și la comandantul poliției de frontieră. În sfârșit, primarul, un sas bătrân, simpatic, prieten cu Virgil, s-a îndurat de mine, în urma spuselor lui Virgil că sunt ziarist, că aș vrea să profit de ocazie să văd Bucureștii și altele. M-am închinat când m-am văzut cu biletul de trecere în buzunar. Până la Turnul Roșu m-a însoțit și Virgil Pintea. Niciodată n-am fost mai mișcat ca în jumătatea de oră cât m-am plimbat pe acolo, pe prundișul gării care parcă plângea sub pașii noștri. Mă durea inima și în gând îmi ziceam într-una că n-am să mai văd poate cât voi trăi pământul Ardealului care mi-e atât de drag, mai drag ca orice în lume. Apoi sirena locomotivei a șuierat prelung, duios, zguduindu-mi sufletul. M-am îmbrățișat cu Virgil și am plâns amândoi. Săracul mamii înstrăinat, murmură doamna Herdelea, ștergându-și nasul. Pe urmă, nici nu știu cum m-am pomenit în Câineni. România, țara, Doamne ajută! Graiul unguresc dispăruse. Pretutindeni și toată lumea românește. Funcționarii gării, vameșii, conductorul trenului, călătorii, casele, tot și toți. Pentru mine, obișnuit cu străinii la toate autoritățile de seamă, schimbarea aceasta a fost o minune. Auzeam și nu credeam și mă simțeam atât de fericit că îmi venea să îmbrățișez pe toți oamenii. Dar fericirea nu e nicăieri statornică. Am sosit în București noaptea și am tras la hotel. Vroiam să mă duc a doua zi la rudele care m-au poftit la St. George să viu la dânsii ca acasă. M-am dus și n-am găsit decât niște slugi obraznice. Boierii încă nu s-au întors de la băi. Se vede că de la St. George au mai trecut și aiurea. A treia zi mi-am căutat o odaie mobilată, ieftină, căci hotelul mi-ar fi mâncat repede bănișorii cu care am ajuns în țara visurilor mele. Apoi, din 2 în 2 zile, am trecut pe la casa deputatului și voi mai trece. Speranțele se destramă însă mereu. Viața-i viață pretutindeni, cu aceleași deșertăciuni, cu aceleași așteptări și mai ales cu aceeași față spăimântătoare care retează scurt aripile avântului. Visurile sunt tot atât de fără preț aici ca și dincolo. Numai cei ce nu le au sunt mulțumiți, căci numai ei știu să stoarcă plăcerile vieții. Se poate totuși să fie din vina mea amărăciunea care mă chinuiește. Niciun paradis nu e frumos ca acela pe care și-l zugrăvește omul în sufletul său. Raiul unuia poate să fie iadul altuia. Fericirea e clădită de închipuirea fiecăruia și fiecare și-o potrivește ca o haină. Poate că eu sunt croitor prea neîndemânatic și poate că, din pricina aceasta, niciodată nu o să-mi găsesc haina râvnită. Dar, în locul nădejdilor stinse, răsar veșnic altele noi, mai ademenitoare, mai strălucitoare, deschizându-ți drumuri noi, năzuințe noi.
Necunoscutul e singurul îndemn trainic în lume, fiindcă întrânsul se ascund toate tainele ce dau preț vieții. Și astfel, în așteptarea viitorului, mă mângâi cu trecutul. Vălmășagul în care am căzut îmi îndreaptă gândurile tot mai des înapoi. Până să-mi găsesc un locșor în lumea nouă, mi-e dor de cea veche pe care am părăsit-o. De aceea vă rog să-mi scrieți des și mult despre tot ce se petrece la noi, căci toate mărunțișurile îmi sunt mai dragi acum ca atunci când trăiam în mijlocul lor. Sufletul meu rătăcește aici într-un deșert fără popasuri, ca o pasăre ce și-a pierdut cuibul. Vă sărut pe toți cu multă iubire. Titu. Când isprăvi Herdelea, rămase o tăcere ca într-o biserică goală. De-abia târziu dăscălița bâlbâi amar. Vai, săracul băiat, cum s-a mai înstrăinat? Of, Doamne, Doamne! Ce înstrăinat? Zise Herdelea, căutând să-și ascundă emoția. Așa-i omul când pică în altă țară. Lasă că se obișnuiește dânsul, că doar e bărbat, nu cârpă. Se întinseră la vorbă toți trei, încât uitară cealaltă scrisoare. De altfel, Laura nu spunea nimic nou, afară de vestea că iar e grea și că speră, cu ajutorul lui Dumnezeu, să facă un băiat. Doamna Herdelea vrut să scrie ea însăși lui Titu, să-l mângâie, povestindu-i despre toți și toate și mai cu seamă cum s-a prăpădit Ion Glanetașul, știind cât de mult a ținut el odinioară la bietul Ion. Herdelea însă o făcu să-și amâne planul până după sfințirea din pripas, zicând: Cine știe, poate că și de acolo vom avea de scris ceva. Bătrânii schimbară o privire plină de înțeles. Ceva însemna Zăgreanu. Ghighi auzi și nu protestă, ca de obicei, fie că nu voia să se supere după scrisoarea lui Titu, fie că avea și ea oarecare speranțe aninate de sfințirea bisericii lui Belciug. Ba mai târziu spuse enigmatic: Am să-i scriu și eu, ca să știe tot. Duminică. Satul parcă a întinerit și s-a primenit în așteptarea zilei mari. E curat și vesel, nu degeaba poruncise preotul ca fiecare om să măture ulița în fața casei, să curețe ogrăzile și să împodobească porțile cu verdeață. Însuși Dumnezeu s-a milostivit să îngăduie o vreme frumoasă, vrând parcă să răsplătească astfel strădanile slujitorului său. Toată lumea îmbrăcase haine albe de sărbătoare. Soarele de toamnă, cumpătat și veșted, împrăștia lumină caldă și plăcută. Belciug, frânt de oboseala pregătirilor, nu mai simțea decât o emoție grozavă, alcătuită dintr-o mulțumire fără seamăn și o nerăbdare din ce în ce mai dureroasă. Fiindcă de sâmbătă seara au început a sosi țărani de prin satele mai depărtate, de-abia a închis ochii toată noaptea. În zorii zorilor apoi a fost în picioare, a dat o raită pe la școală, unde avea să fie banchetul inteligenței, pe la Todosia, vădana lui Maxim Oprea, unde va petrece poporul, pe la biserica nouă, să fie toate în bună ordine. Își pipăia mereu inima, parcă i-ar fi fost frică să nu înceteze deodată a mai bate, tocmai când să culeagă roadele tuturor silințelor sale. Acum, dinspre Jidovița și dinspre Săscuța, trăsurile uruiau mereu pe ulița mare. Calești frumoase sau hodorogite, înălbite deopotrivă de praf, briști ușoare, docare iuți, cupeuri grele aduceau domnimea, pe când țăranii de pe departe sau mai cu stare veneau în căruțe acoperite cu scoarțe pestrițe, iar cei de prin prejur, spălați și primeniți, în cete gălăgioase, pe jos. Cârciuma a început să aibă căutare, cu toate opreliștile preotului care ceruse pripăsenilor să nu ia nimic în gură până după Sfânta Liturghie. Rifca, văduva lui Avrum, ajutată de Aizic, avusese grijă să-și umple toate butoaiele cu rachiu, ca nu cumva să se isprăvească băutura într-o zi așa de mare și cu atâția mușterii. Taraful lui Goghi din Bistrița sosi în 3 căruțe. În cea din urmă se înălța Gorduna, falnică și prevestitoare de veselie.
Belciug nu uitase să tocmească el însuși lăutari pentru popor. Briceag, împreună cu tovarășii lui, Holbea și Găvan, închinau la cârciumă în așteptarea începutului sărbării. Preotul Belciug fu mai fericit când picară herdelenii. Of, bine că v-a adus Dumnezeu, suspină dânsul zâmbind cu mâna la inimă. Câtă emoție! Of, barem de-ar merge strună toate! Doamna Herdelea și Ghighi fură rugate îndată să inspecteze împodobirea bisericii și apoi mai ales pregătirile făcute la școală pentru banchetul domnimii. Mâncările erau servite de berăriile Rahova și Grivița din Armadia, dar totuși ochiul femeii e mai ager ca al celui mai iscusit restaurator din lume. Herdelea însă trebuie să rămâie cu Belciug să-i dea ajutor la primirea oaspeților. Episcopul sosi pe la 10, într-un cupeu închis, tras de 4 cai, înconjurat de o ceată de flăcăi pripăseni, călări, care îl așteptaseră la podul de peste Someș, după ordinele preotului. Cupeul era urmat de vreo 6 alte trăsuri, în care se găsea suita episcopului, alcătuită din înalte fese bisericești. 2 preoți tineri se repeziră să-i ajute să coboare din cupeu. Când păși episcopul pe scară, trăsura se îndoi, aproape să se răstoarne. Era bătrân și foarte gras, dar cu o față blândă, cu niște ochi albaștri și limpezi de copil și cu o barbă ninsă în care se amestecau părul lung și mustățile gălbejite. Avea obrajii roșcovani și sufla greu. Foarte cald, murmură dânsul surâzând silit împrejur și ridicând degetele să binecuvânteze mulțimea descoperită. Pe fruntea largă, care se pierdea în creștetul pleșuv și lucitor, licăreau bobițe de sudori. Simți că-i vine să strănute și se acoperi repede. Avea groază de guturai și de aceea se ferea veșnic de curent și de răceală. Belciug își făcu loc cu coatele prin înghesuială, șoptind într-una mișcat: "Dați-mi voie, vă rog", până ce ajunse cu mare greutate în fața episcopului. Aici tuși ușor, ca să-și alunge emoția din gât, și apoi rosti cele câteva cuvinte de bună venire pe care le învățase în fața oglinzii, încurcându-se totuși de mai multe ori, ceea ce însă parcă spori solemnitatea clipei. "Bine, bine", gâfâi episcopul plictisit. "Tare frumos! Râvna sfinției tale mă bucură foarte. Preotul, păstorul Domnului? Da, așa. Dar înainte de a începe programul, aș dori să mă odihnesc puțin, măcar 10 minute. M-a prăpădit călătoria. Și apoi am dormit foarte prost azi noapte în Armadia." Protopopul din Armadia, la care dormise episcopul și care îi făcuse un pat împărătesc, păli, dar se făcu că nu aude. Arhiereul intră în casă cu Belciug, ceru apă, se așeză într-un jilț și stătu neclintit vreun sfert de ceas, cu ochii trudiți închiși, mișcând doar buzele din când în când, fără glas. Belciug rămase lângă dânsul, tăcut și respectuos. Afară însă lumea porni spre biserică. 52 de preoți, cu episcopul în frunte, zlujiră sfințirea. Veșmintele bătute cu fir umpleau biserica de strălucire. Mirosul de tămâie se urca până în tavan și se cobora până în sufletele care îl sorbeau lacome, îmbătate de evlavie. O taină adâncă, copleșitoare și plăcută, frământa toate inimile și mințile. Din clipa când trecu pragul bisericii, înfățișarea episcopului s-a schimbat ca prin farmec. Ochii lui măriți păreau scăldați într-o blândețe cuceritoare și pe toată fața îi plutea un zâmbet bun, nevinovat și cucernic, ce-i tremura ușor barba argintie. Glasul obosit răsuna dulce și lin, pătrunzând drept în suflete, îmbrățișându-le și înălțându-le în altă lume. Chiar broboana de sudoare de pe frunte părea o cununiță de diamante sau o aureolă nedespărțită. În sfârșit se sui în amvonul strâmt, pășind a nevoie pe treptele în spirală, gâfâind foarte tare încât se auzea până în cor. Liniștit își roti privirea peste tot cuprinsul bisericii, mângâind parcă icoanele noi, tavanul pictat cu stele,
din care atârna un candelabru cu 10 de lumânări albe aprinse, ca o făclie uriașă, altarul daurit, fumul alburiu de tămâie șerpuind deasupra mulțimii de oameni care se înghesuiau tăcuți, cu fețele roșii asudate, cu ochii mari ridicați spre amvon, amestecați de avalma, domni în haine negre, țărani cu cămașa ca zăpada, femei în catrințe pestrițe. Apoi, ca un moșneag obosit de anii vieții și întrezărind fericirea cea mare, vorbi rar, domol, fără înflorituri și fără gesturi, despre Dumnezeu, despre oameni, despre români, despre școală și credință, despre belciug, despre toate, nemeșteșugit, încheind cu o blagoslovenie simplă, ca o revărsare a unui duh viu. O tăcere lacomă îi înghițea cuvintele, picurându-le în inimile oamenilor ca un balsam atotputernic. Doamna Herdelea, care la început nu-l putuse suferi, părându-i se prea gras și lumesc, din care pricină nici nu se îmbulzise să-i sărute mâna, deși se zice că asemenea sărutare poartă noroc toată viața, acum, șezând în strană, având la stânga pe Ghighi și la dreapta pe doamna Filipoiu, se îmblânzi și simți din ce în ce mai multă simpatie pentru omul bătrân, atât de schimbat la față, parcă ar fi văzut pe Dumnezeu. Când se isprăvi predica, șopti pocăită doamnei Filipoiu: uite, așa îmi închipuiesc că trebuie să fi fost și apostolii, oameni cu slăbiciuni în fața oamenilor și sfinți cuprinși de Duhul Sfânt în fața lui Dumnezeu. Da, da, făcu doamna Filipoiu, întorcându-se speriată fără a fi auzit șoapta, căci, în vremea cât vorbise episcopul, ea se gândise cu tristețe la Elvira ei, care n-a avut încă niciun pețitor. Îndată după săvârșirea slujbei, episcopul ceru să îi se aducă repede cupeul, să plece, dornic să ajungă negreșit acasă de seară, la pătuceanul lui în care să-și odihnească oboselile drumului. Belciug de-abia l-a putut îndupleca să guste ceva la iuțeală și să închine un pahar de vin pentru viitorul parohiei din Pripas. Împreună cu episcopul plecară firește și fețele simandicoase, venite numai ca să arate că nu lipsesc de la ceremoniile naționale și religioase. Ceilalți oaspeți însă răsuflară scăpând de prezența stânjenitoare a vlădicii. În câteva minute toată domnia se găsi la banchet, întâmpinată cu "deșteaptă-te, române" de către iscusitul Goghi. Mesele erau întinse în școala golită de bănci și înfrumusețată cu verdeață. Grofșorul ținu întâiul toast pentru vrednicul preot Belciug, având grijă să accentueze la urmă că datoria acestui colț românesc este să trimită în viitor deputat român în camera de pe malul Dunării. Și de aici încolo toasturile urmară lanț 2 ceasuri, încât tinerii de ambele sexe, doritori de dans, începură să murmure. Belciug primea felicitările, mulțumea tuturor, dădea ordine chelnerilor, neobosit, ca și când fericirea care îi înflorise obrajii i-ar fi îndoit și puterile. Ghighi băuse o jumătate de pahar de vin roșu, ciocnind mereu cu Zăgreanu, care se făcuse caracul, îi angajase toate dansurile, își dădea ochii peste cap, negăsind vorbele care să-i îmbrace gândurile, își desfășura planurile de viitor ce prevedeau negreșit și îndeosebi o nevastă drăguță, cu minte, cultă, întocmai ca dumneata, stimată domnișoară. Dansul, dansul! Se auzi în sfârșit tot mai des printre cavalerii nerăbdători, răsplătiți cu priviri recunoscătoare de către domnișoarele sfioase, în bună parte odrazle de preoți, ahtiate după dans, deoarece vara aceasta n-a fost nicio petrecere de seamă în împrejurimi. În sfârșit, Zăgreanu începu niște tentative misterioase cu Goghi, pe care le încheie cu o strângere de inimă, neuitând să aibă în palmă o hârtie de 10 coroane. Rezultatul fu o someșană zvăpăiată care stârni un ropot de aplauze tinerești. Într-o clipire, câțiva țărani scoaseră afară atâtea mese încât jumătate școala se prefăcu în sală de dans. Zăgreanu, fericit, alergă la Ghighi, care roșii de mândrie că are cinstea de a deschide balul,
pe când prietenele ei din Armadia ședeau îngrijorate. Doamna Herdelea, ținând carnetul de dans și evantaiul ghighiței, își luă cuvenitul loc pe un scaun lângă perete, între doamna Filipoiu și doamna Grofșoru, dezbătând greutățile vieții. Vorbind însă, nu scăpa din ochi deloc pe Ghighi, care dansa ca o zână, se mlădia, zâmbitoare, primea multe complimente și ciripea cu Zăgreanu, ocolindu-i privirile rugătoare. În cealaltă jumătate de școală, domnii continuau banchetul și tăusturile. Popa din Vărarea se chercheli curând, ca și doctorul Filipoiu și profesorul Maiereanu. În cele din urmă, cu toată împotrivirea lui Spătaru, ținu un mic discurs și solgăbirăul Chițu, subliniind întreagăt liberalismul stăpânirii care îngăduie bucuroasă propășirea tuturor popoarelor credincioase patriei. Silvicultorul Madarasi dobândi sărutarea vașnicului Spătaru pentru un înflăcărat "Trăiască românii". Herdelea, întâlnind printre preoți mulți prieteni din copilărie pe care nu-i văzuse de ani de zile, bău cu fiecare câte un păhărel și povesti tuturor cum după 32 de ani de zile de slujbă, având nevoie de odihna bine meritată, a primit mulțumiri de la însuși ministrul școalelor. În același timp însă lăuda către toți pe Belciug, care-i un popă fără pereche și un om cum nu se poate mai de treabă. Belciug de asemenea împuia urechile tuturor, slăvind pe Herdelea, prieten neprețuit și român vrednic de stima obștească. Aproape de asfințitul soarelui, preotul propuse lui Herdelea să meargă puțin în mijlocul țăranilor, zicând: "E datoria noastră, Zaharie, să purtăm de grijă poporului." "Așa-i, Ioane, așa-i." "Prea bine, dar să-mi iau și baba," răspunse Herdelea, clipind din ochi foarte jovial. Doamna Herdelea nu putea să lase singură pe Ghighi. Atunci își aduse aminte și Zăgreanu că, fiind învățătorul comunei, are obligația să meargă și dânsul, mai ales că fără domnișoara Ghighi nu face două parale toată petrecerea. Ghighi era de asemenea bucuroasă să plece, fiindcă Zăgreanu devenise iar melancolic, se încăpățâna să vorbească tot mai stăruitor de ochii ei și chiar începând de câteva ori să-i declare: "Domnișoară, fără însă a îndrăzni să sfârșească: "Iubesc." Mai găsindu-se și alți doritori de a vedea petrecerea poporului, se adună repede un grup vesel care porni spre casa Todosiei lui Maxim Oprea. Ograda gemea de oameni. Bătrânii, cu primarul Florea Tancu în frunte, stăteau în poarta deschisă și, privind cum joacă tineretul, vorbeau despre biserică, despre cules și despre dările grele. Toma Bulbuc, mohorât, ofta des și de-abia arunca uneori cât un cuvânt, căci gândurile lui erau mereu la George, care acum ședea în temnița din Bistrița, așteptând judecata curții cu jurați. Mai la o parte, stingher, bătrânul Glanetașu trăgea cu urechea, mai umilit ca odinioară. Moartea lui Ion îl încărunțise de tot și îi sădise în ochii blânzi o tristețe statornică. Straja Cosma Ciocănaș fusese însărcinat de Belciug cu împărțirea celor 3 vedre de rachiu gratuit prevăzute în programul pentru sărbătoarea sfințirii noii biserici. Își îndeplinea slujba cu atâta nepărtinire că bruftului pe unii flăcăi care voiseră să ia 2 porții, iar cu Macedon cercetașul ajunsese chiar la o ușoară și trecătoare păruială. Tot omul are dreptul la o litră de băutură. Așa-i porunca. Cine nu se satură, să mai cumpere și de la cârciumă, striga Ciocănaș, sfătos, din când în când, în gura tinzii, unde trona cu o pâlnie într-o mână și în cealaltă cu o măsură de tinichea, împrumutate de la văduva lui Avrum. Lângă prispă s-a strâns un pâlc de bărbați împrejurul lui Simion Butunoiu, care povestea minciuni din bătrâni, tușind și strănutând zgomotos. Macedon cercetașul, trăznit rău, umbla de aici colo, comandând nemțește și dând din mâini spre marea veselie a copiilor care îl salutau militărește. Lăutarii cântau învârtita cu foc. Flăcăii tropăiau țanțoși,
iar fetele se răsuceau ca sfârlezele, cu zâmbete mulțumite pe față. Umbra nucilor bătrâni de lângă șură se întindea din ce în ce, subțire, cuprinzând aproape toată ograda. Când sosi grupul de domni, jocul se opri brusc, în semn de respect. Toți bătrânii se descoperiră, iar primarul cu bătrânii înconjurară pe Belciug și pe Herdelea, vorbind de solemnitatea sfințirii care a prilejuit atâta cinste satului întreg și îndeosebi preotului. Ilionu, care, de când s-a însurat și Nicolae Tătaru cu fata lui Ștefan Hodnog, a rămas capul flăcăilor, se apropie de Zăgreanu și îl pofti să joace, oferindu-i pe cea mai frumușică fată din pripas, pe Maria lui Trifon Tătaru, pe care și-o ochise dânsul s-o ia de nevastă cu câșlegi. Zăgreanu, nedezlipit de Ghighi, refuză zăpăcit. Atunci Ilie chemă pe domnișoara la joc, ceea ce pe doamna Herdelea o umplu de revoltă, iar pe Ghighi o făcu să zâmbească de rușine. În sfârșit, primarul, cu consimțământul preotului, porunci flăcăilor să continue jocul, să vadă și domnii cât sunt de frumoase petrecerile prostimii. Toma Bulbuc izbuti curând să ia deoparte pe Herdelea, să se mai sfătuiască cu dânsul despre George. Nevasta lui Toma, mai uscată, cu ochii mici, veseli, mai adânciți în cap și cu glasul mai plângător, veni lângă ei, își frânse mâinile și se jură că numai farmecele rele au putut face pe băiatul lor să cadă în asemenea năpastă. Herdelea îl încurajă să aibă deplină încredere în grofșorul, căci nu-i avocat ca el nicăieri. Mi se pare că până să vie acasă George, nevastă sa o să-l aștepte cu copilașul în brațe. Zice că-i grea. O fi, că asta-i menirea femeii, rosti mai târziu Toma, înseninat puțin. Prin sat însă umbla zvonul că Florica ar fi rămas însărcinată cu Ion. Nimeni nu știa de unde a ieșit vorba aceasta, dar mulți o credeau. Unele babe mai lacome de vârfeli ispiteau pe Savista, care acum se mutase înapoi la Trifon Tătaru și cerșea iar în ulița mare, deoarece Florica o vedea ca sarea în ochi. Oloaga însă nu răspundea nimănui, era veșnic acră și mânioasă, încât lumea spunea că trebuie să fi intrat în anul morții. Tocmai când se isprăvi jocul, veni gălăgios Vasile Baciu, care, după ce încercase zadarnic să corupă pe Cosma Ciocănaș, se dusese la cârciumă să-și potolească mai bine setea. Cum zări pe Belciug, se întunecă și se îndreptă glonț spre dânsul zicându-i: „Și așa, domnule părinte, vrei să-mi iei moșia cu tot din adinsul?” Preotul încercă să nu-l bage în seamă, ca să nu-și strice dispoziția. Vasile însă nu-l zlăbi și se îndârji tot mai rău. Atunci Belciug, supărat, îi zise tare să audă întreg norodul: „Ai ajuns rușina satului, măi Vasile, și tot nu te mai saturi de blestemății? Pământ mai mult îți trebuie ca să poți bea mai mult? N-ar fi păcat de Dumnezeu să încapă în mâinile tale moșia, să o prăpădești prin cârciumi? Apoi pământul nu-i pentru bețivi și leneși, Vasile. Nu. Pământul așteaptă muncă și trudă, nu lenevie. Ion, ginere tău, fie iertat, da, merita moșia, că era dragă și punea osul să o muncească. Bine te-a cunoscut de n-a vrut în ruptul capului să o lase să ajungă iar pe seama ta. Când vei vrea să muncești omenește și să te lași de beție, atunci să vii la mine să mai vorbim. Deocamdată și cât ai e prea mult. Așa. Până atunci însă să piei din ochii mei, satana afurisită.” Dojana preotului, mai ales fiind stăpânită, găsi aprobarea tuturor sătenilor. Chiar și Vasile Baciu parcă se dezmetici, căci îndată începu să se închine, mormăind: „Apoi, dacă e așa, am să fac jurământ în biserica cea nouă și n-am să mai iau în gură niciun strop de rachiu, câte zile o-i mai trăi.” Belciug auzi făgăduința, mulțumit, dar totuși nu vru să mai întindă vorba cu dânsul, ci se întoarse spre un grup de țărani din Săscuța, care veniseră la sfințire, dornici să poată muta cât mai degrabă biserica cea veche, să aibă și ei bisericuța lor ca toate satele creștine.
Fiindcă se însera și mai ales fiindcă Herdelea începuse să închine păhărele cu țăranii, doamna Herdelea hotărâ că, fără a mai trece pe la școală, unde continua petrecerea domnească, e vremea să plece direct acasă, în Armadia. Zadarnice fură stăruințele preotului, care de-abia acum voia să se așeze serios la chef cu Herdelea, zadarnice rugămințile lui Zăgreanu, care se jura că lipsa ghighiței răpește tot farmecul balului, doamna Herdelea rămase neînduplecată. Belciug atunci le oferi brișca lui cea bună, regretând însă mereu că doamna nu binevoiește să mai zăbovească bare un ceas. Ca să-i arate că nu-i supărată, doamna Herdelea îl pofti să tragă totdeauna la dânsii când va veni în Armadia, ceea ce preotul primi foarte bucuros. Mare păcat însă că nu vom mai lucra de acum împreună, dragă Zaharie, adăugă Belciug cu duioșie în glas. Ce are a face, Ioane? N-ai colea pe prietenul Zăgreanu, care-i tot de-al nostru? Aș, Zăgreanu, noi doi a nevoie o să ne înțelegem, mormăi Belciug, înnourându-se. Lasă că-i băiat bun, zău e bun, zise Herdelea, învăluind pe Zăgreanu într-un zâmbet de încredere. Poate numai dacă ar avea norocul să-și găsească o nevestică bună, româncă verde. Uite așa ca domnișoara Ghighi. Poate că atunci ar pricepe care e chemarea în mijlocul nostru, rosti preotul mai grav. Ghighi era să leșine de rușine. Zăgreanu însă fu cuprins de o îndrăzneală extraordinară, încât zise repede: Dacă domnișoara m-ar vrea, Mă rog, asemenea lucruri serioase nu se pun la cale în uliță, îl întrerupse doamna Herdelea cu o blândețe neobișnuită. Vino pe la noi și te primim cu dragă inimă. Totuși Zăgreanu, spre a-și potoli avântul, apucă mâna ghighiței și o sărută prelung. Brișca porni la pas, căci Zăgreanu îi însoțea pe jos. În fața casei lor din capul satului se opriră puțin. Zenobia, care ședea posomorâtă pe prispă, veni la trăsură, vorbi de Ion, plânse cu sughițuri și în cele din urmă a furisi pe George și tot neamul lui Toma. Bietul Ion, zise doamna Herdelea. Iute s-a mai prăpădit. Se vede că așa i-a fost scris. Zenobia se întoarse acasă, lăsând în urmă o dâră de jale. Pe urmă însă se uitară cu toții la casa lor mereu goală, mereu încuiată, cu o grada năpădită de buruieni. Casa vă așteaptă să o stăpâniți, murmură Herdelea, privind încrezător în ochii urmașului său. Peste drum, pe crucea de lemn, Hristosul de tinichea, cu fața poleită de o rază întârziată, parcă îi mângâia, zuruindu-și ușor trupul în adierea înserării de toamnă. Zăgreanu rămase în mijlocul uliței, urmărind cu priviri drăgăstoase trăsura ce se depărta în trapul cailor. Ghighi, șezând pe scăunelul din față, îl vedea și îl găsea mai drăguț ca orice alt bărbat din lume. La râpile dracului bătrânii întoarseră capul. Pripasul de-abia își mai arăta câteva case. Doar turnul bisericii noi, strălucitor, se înălța ca un cap biruitor. Zăgreanu însă era tot în drum, în fața crucii, cu capul gol și cum stătea acolo așa, parcă făcea un jurământ mare. Apoi șoseaua cotește, apoi se îndoaie, apoi se întinde iar dreaptă ca o panglică cenușie în amurgul răcoros. În stânga rămâne în urmă cișmeaua mortului, pe când în dreapta, pe hotarul veșted, delnițele se urcă, se împart, se încurcă până sub pădurea Vărarei. Apoi pădurea domnească înghite uruitul trăsurii, vâltorindu-l în ecouri zgomotoase. Satul a rămas înapoi același, parcă nimic nu s-ar fi schimbat. Câțiva oameni s-au stins, alții le-au luat locul. Peste zvârcolirile vieții, vremea vine nepăsătoare, ștergând toate urmele. Suferințele, patimile, năzuințele, mari sau mici, se pierd într-o taină dureros de necuprinsă, ca niște tremurări plăpânde într-un uragan uriaș. Herdelenii tac toți trei. Numai gândurile lor, ațățate de speranța împodobitoare a tuturor sufletelor, aleargă neîncetat înainte.
Copitele cailor bocănesc aspru pe drumul bătătorit și roțile trăsurii uruie mereu, monoton, monoton ca însuși mersul vremii. Drumul trece prin Jidovița, pe podul de lemn, acoperit de peste Someș, și pe urmă se pierde în șoseaua cea mare și fără început. Celor mulți umili. Martie 1913, iulie 1920.